Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina și mă bucur de fiecare dată când v-am alături la fiecare lectură. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură temporală, o lectură generală, pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați, voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje, informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care au, într-un fel sau altul, o conexiune cu Zodia Taur. Așa că, dragilor, înainte de a începe, mii de mulțumiri tuturor celor care mi-au lăsat mesaje, care au dat like-uri, care au distribuit. Să le urez bun venit celor care sunt proaspăți abonați acestui canal. Cu această ocazie vă invit și pe cei care sunteți poate pentru prima oară aici. Dacă rezonați, dacă vă plac lecturile mele, nu ezitați, abonați-vă, lăsați un like, un comentariu. Eu oricum îmi fac timp să vă răspund tuturor. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Taur, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia, dragilor mei din Zodia Taur. Păi și două cărți, ia să vedem. Limite. Dragilor, am două energii aici. Cineva care pune niște limite sau este în faza în care vrea să pună niște limite. De ce? Și altcineva care cumva parcă nu vreți să vă asumați. Nu știu, ori descoperiți anumite informații secrete, ceva care până acum posibil să nu prea le fi văzut, da? Faceți așa o verificare mai atentă și sau încercați să citiți așa printre rânduri, să găsiți o informație care v-ar putea ajuta. Ne vorbește foarte mult de atenție, o atenție foarte mărită, o atenție foarte mare la detalii și e posibil ca aceste două energii să se conecteze între ele. De ce? Pentru că automat în momentul în care afli ceva ce n-ai știut până în acest moment, e posibil ca tu să iei decizia să pui niște limite și să spui pe aici nu se mai trece. Da? Poate unii dintre voi ați tot făcut pe placul altora, iar asta v-a adus... Asta nu v-a adus chiar foarte bune lucruri și până când, uite, o atenție mai în amănunt, vă va trezi și veți spune, știi, ia că nu mai fac eu atât pentru toată lumea, dacă eu cu bine după voi și puneți limite. Da? Haideți să vedem cam care ar fi situația. Ce ne spune Lenormand? Le voi pune aici. Așa. Haideți să vedem. Și avem buchetul. Haideți să mai vedem o carte, să vedem despre ce ar fi vorba. Dragilor, greutăți. Unii dintre voi a spune că sunteți destul de nemulțumiți. Sunteți nemulțumiți poate ori de o situație legată de bani, ori lucrurile merg parcă greu. Și unii dintre voi chiar poate și în acest moment încă traversați o perioadă de austeritate, de lipsuri. Simțiți nevoia să socializați, simțiți nevoia să ieșiți în societate.
Trebuie să vă spun un lucru. Se va termina. Nu va dura foarte mult. Nu va dura foarte mult această situație. Cumva aș spune că ați fost destul de pozitivi într-un trecut nu foarte îndepărtat. Dar ceva aici... Da, dragilor, o scrisoare care va veni cât de curând sau un mesaj, ceva scris oricum, că poate să fie un mesaj pe WhatsApp, pe mail, care să va lua o decizie importantă pentru voi și eu aș spune că va fi o decizie legată de muncă și care într-un fel sau altul vă va ajuta să treceți de toate aceste greutăți. Nu știu dacă există o persoană în viața voastră, o persoană mai solidă, așa, care e posibil poate chiar să fie un pic invidioasă sau să fie în permanență nemulțumită, să-ți dea așa un pic de negativitate. Da. O veste care îți va aduce stabilitate, dragilor. O veste care îți va aduce stabilitate și eu zic că este ceva legat de muncă, de viața profesională, dar o să vedem imediat ce ne spune și tarotul. Cât privește dragostea, știu că mulți urmăresc acest lucru. Sincer să fiu, cam același lucru. Cineva e veșnic nemulțumit. Și parcă asta te-a făcut să cazi. Dar cum am mai spus, vine o veste. Și vine o veste, aș spune, veste bună. Posibil de, nu foarte aproape de casă, mai de departe așa, care te va face să ieși, pentru că e vorba de o stabilitate pe termen lung. Indiferent de ce vorbim, că vorbim de viața profesională, vorbim de bani sau de dragoste. Haideți să vedem. Pe partea profesională, un 10 de monede. Un ajutor pe care l-ai primit posibil din partea unei familie sau unui membru al familiei, de la cineva care are bani. Avem justiția. O colaborare destul de bună. O colaborare care îți va aduce în sfârșit un echilibru în viața ta. Zecele de monede, de asemenea, mai poate vorbi de, nu știu, ori ți-a crescut, ți-a mai pus ceva la salariu, dacă nu o să-ți mai pună ceva la salariu, posibil, iar asta va aduce la o conexiune mai bună, poate cu șefii voștri sau cu mai degrabă cu șefii, aș spune, și va aduce așa un echilibru. În general, justiția îmi vorbește de un echilibru, de a se face cumva dreptate într-o anumită situație, poate legată de profesia voastră, de locul de muncă. Da? Dar indiferent cum, amândouă cărți ne vorbesc de balanță, de echilibrare. Da? Și moderația, de asemenea, îmi vorbește de o muncă stabilă, de o colaborare bună, da? Că pot apărea contracte, pot apărea înțelegeri foarte bune. Da? Indiferent că aveți poate vreo firmă sau vreți să colaborați cu altcineva. Bun. Pe partea asta profesională, așa cum am mai spus, se pare că începi să progresezi. Da? Începi să vezi progrese. Dacă până acum posibil ai avut, lucrurile nu au mers așa cum ar fi trebuit. Ce vreau să mai spun un lucru. Cum bine am văzut, avem două energii și avem o energie a unui vărsător și energia unei fecioare, da, care e foarte atentă la detalii. Ori e posibil ca și pe partea asta profesională
mai ales dacă e desemnat vreun contract sau e o modificare poate la contract, da? Chiar dacă poate ai vreo avansare, acordă atenție literei mici, citește, învață să citești foarte atent printre rânduri ca să știi exact ce semnezi. Da? Inspecționează tare bine lucrurile ca să faci așa o dublă verificare, ca lucrurile să meargă cum trebuie. Haideți să vedem cu bănuții cum stăm. O regină de bâte și 7 de monede. Da, lucrurile vor mai necesita un pic de timp, dar asta nu înseamnă că nu se vor rezolva. Pe partea materială avem o regină de bâte care îmi vorbește de o tendință de a cheltui. Nu știu, poate pe decorațiuni, poate pe hăinuțe, poate că vreau să zugrăvesc în casă sau vreau să-mi fac nu știu ce, îmi pun nu știu ce gresie, nu știu ce tapet, nu știu ce reformă. Sau, în general, tendința asta de a cheltui pe ceva ce, în mod normal, sigur, îți face plăcere sau poate chiar e necesar, da? Să faci o schimbare, poate în garderoba ta, poate în ce ține de casă, da? Dar se pare că totuși încă nu e momentul, cel puțin pentru unii dintre voi. De ce? Avem un 7 de monede care ne vorbește despre câștiguri, dar nu atât de mari încât să acopere cam ce vrea tu să faci. Da? Asta nu înseamnă că ele nu vor veni. Vor veni pentru că șanse, oportunități de făcut bani or să vină. Da? Or să vină, așa cum bine am văzut, vin schimbări și vin răspunsuri prin intermediul cuvintelor scrise, da? Cu acest as de monede. Unii dintre voi aș putea să zic că chiar tot căutați informații în toate părțile. Vedem cartea asta aici încă de la începutul lecturii. Căutați informații pentru a vedea exact cum să faceți ca lucrurile să înceapă să se miște pe partea asta materială. Ele se vor mișca, dar nu atât de repede pe cât credeți voi. Iar asul de monede, ce să vă spun, e o oportunitate foarte mare către a prospera, către a avea abundență materială, posibil chiar să vă vină o mică sumă de bani pe care voi ați cam tot așteptat-o de ceva vreme. Dar nu e o sumă extraordinară, dar e o sumă care să vă aducă stabilitate. Cum de asemenea e posibil să se rezolve poate anumite situații. Da? Cert este că ori îți vine vreo idee super bună de a face bănuți, ori pur și simplu apare o situație în care cumva câștigurile de bănuți încep să crească. Da? Dar cresc progresiv. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei. Ca și zodii până în prezent, avem zodia Balanță, Vărsător, Berbec, Leu, Săgetător, până în acest moment. Da? Persoane care pot fi implicate în această lectură. Pe partea dragostei, dragilor, pe partea dragostei aveți Steaua, un 3 de bâte, nu spune că stați rău, și un 10 de bâte, dragilor. Steaua îmi vorbește despre o perioadă destul de bună, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, da? Ne vorbește despre cumva, dacă sunteți apreciați, sunteți valorați de către perechea voastră, da? Pentru cei care sunteți într-o pereche, cumva lucrurile sunt destul de armonioase și atunci puteți să
obstacol care v-ar putea apărea în cale. Acum, dacă vorbim de cei singuri, aș spune că sunt mai șanse, avem zodia Vărsător, sunt mai șanse să apară așa pe nepusă masă, să apară dragostea sau poate chiar a apărut în viața voastră. De ce? Pentru că avem un trei de bâte care îmi vorbește despre destul de, nu știu, parcă îți ocupi timpul cu munca. Unii dintre voi care sunteți singuri sunteți atât de preocupați pe partea asta profesională că de multe ori parcă ori nu mai aveți timp, ori nu vă faceți timp și pentru cealaltă persoană. Dar să găsiți o nouă persoană. Iar zecile de bâte spune că unii dintre voi trebuie să știți că, nu știu, cei care e posibil să aveți ceva probleme în relație. Trebuie să luptați amândoi pentru această relație. De ce? Pentru că deja aveți o vulpe pe lângă voi care abia așteaptă. Abia așteaptă. Este cineva acolo care eu aș spune că nu este departe de casa voastră sau de locul unde stați voi, dar este cineva care parcă știu dacă neapărat se bucură de problemele voastre care e posibil să le aveți în cuplu, unii dintre voi. Dar așteaptă, are răbdare și așteaptă. Poate să fie cineva invidios, cineva gelos. Ce-ar mai fi de spus că zecile ăsta de bâte că unii dintre voi, e posibil ca voi să urmăriți pe cineva care are ceva probleme în relație. E posibil și asta. Doar că cu acest trei de bâte, cum am mai spus, unica problemă pe care eu aș vedea-o, cel puțin în această lectură, este de fapt munca. Munca și accentul pe care voi îl puneți muncii, tocmai pentru că poate vreți să oferiți familiei voastre, relației voastre, sau chiar vouă, acea siguranță materială. Și trebuie să vă spun, dragilor, un lucru important. Fiecare zodie are atât calități cât și defecte. Calitatea voastră, pe care poate puțină lume nu o înțelege, este că voi, chiar dacă poate nu vă arătați, nu sunteți la fel de deschiși în sentimente cum o fac zodiile de apă, de exemplu, da? Voi, de fapt, vă exprimați dragostea într-o manieră un pic aparte. Dacă, de exemplu, nu sunteți genul de persoane care să folosiți tot felul de apelative de-astea așa, diminutive, iubire, pui, gogoșică sau mai știu eu cum, asta nu înseamnă că nu iubiți pe cel de lângă voi. În schimb, probabil că celor dragi vouă și persoanele pe care voi le iubiți, sigur nu le lipsește nimic. Pentru că faceți în așa fel încât să nu le lipsească nimic. Este modalitatea voastră, probabil, de a le răspunde, de a vă arăta dragostea față de cei din jurul vostru. Iar lucrul ăsta de multe ori e greu de înțeles. Și asta vă spun din proprie experiență. Faptul că e un mod de a-ți arăta dragostea față de celălalt. Faptul că voi sunteți ocupați poate prea mult cu munca și cu proiectele voastre profesionale, într-adevăr poate cauza anumite discuții, mai ales pentru cei care sunteți în relație. Cei care sunteți singuri, ca să trag așa o concluzie,
Cei care sunteți singuri, nu știu, sunteți interesați posibil de cineva care este deja într-o relație și deja are ceva probleme și cumva stați acolo cu minței și așteptați să vedeți ce se întâmplă. E posibil, mare atenție, să fie cineva, pentru cei singuri, cineva care este angrenat într-o relație și posibil să aibă chiar și un copilaș. Bun, haideți să vedem un ultim mesaj din partea fazelor lunare. Ia să vedem ce mesaj am pentru dragii mei din Zodia Taur. Un mesaj, te rog. Este timpul să lași negativitatea, lună plină în Scorpion. Da. Nu gândi negativ. Crede în imposibil cu luna albastră, dar minunile se întâmplă, să știți. Când este lună plină, chiar se spune, din popor, ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea să se și întâmple. Da, așa că când este o lună plină și în acest moment o să ne apropiem de o lună importantă, voi face o lectură specială pentru acest lucru la momentul respectiv. Și o nouă romanță, un nou ciclu romantic începe. Deci, dragilor, dați drumul negativității, credeți în imposibil, credeți în miracole, în minuni, pentru că ele există și de multe ori ne ia prin surprindere și, bineînțeles, pentru unii dintre voi se pare că o nouă relație romantică se apropie de voi. Da, avem lună plină în Scorpion, o lună albastră care este mai puternică chiar și decât lunile pline și un nou început cu această lună nouă în Balanță. Chiar se repetă, da? După cum bine vedem, am tot dat peste aceste zodii de-a lungul lecturii. Oricum, dragilor, eu vă doresc să aveți împlinire, puneți limite persoanelor care considerați că este necesar să le puneți niște limite, fiți atenți, observați mai mult, mai ales în ceea ce privește documentele, actele și încercați să găsiți acea cale de mijloc care să vă aducă liniște. Să vă aducă liniște și să vă aducă claritate, așa, în gânduri. Bun, dragilor, până data viitoare când ne vom revedea, eu vă mulțumesc pentru atenția voastră, dorindu-vă toate cele bune, să fiți iubiți, dragilor.